Următoarea întrebare, 5. Cu privire la înaintarea unui tehet din către Guvernul Republicii Moldova în legătură cu retrocedare iazului Costești. Deci eu, în linii generale, o să vă vorbesc referitor la întrebarea asta. Deci este un contract care a fost încheiat între Primăria Costești cu domnul Diaconu, 25 de ani. Mai departe, este decizia Consiliului unde s-a dat recurs de a rezilia contractul când s-a hotărât să fie transmisă, fără hotărârea Consiliului, să fie transmisă la, cum se numie întreprinderea asta? Nu Apele Aqua. Deci, în baza hotărârii ce au fost înaintat în instanța de judecătorie, de judecată și instanța de judecată au dat aviz pozitiv că nu se acceptă transmiterea la Pamulot și rămâne la Primăria Costești. Este hotărârea de judecată. Mai departe este, începând de anul trecut, domnul de acolo încheie un contract cu Apele Moldovei de arendă a lacului Costești. Acum, și de întrebarea, în ce bază, dacă nu a fost scos de aici, nu a fost niciun act de primire, predare, în ce bază a fost transmis încolo. De aceea este necesar să mergem cu un demers în numele Guvernului de a anula actul ăsta de transmitere și de a fi stabilit lacul la bilanța primăriei. Deoarece funcția, pământul este după administrația publică locală. Asta e informația mea, ceea ce ține de lacul Costești. Referitor la demers. Ce trebuie să facem noi mai? Să votați, să fie trecut la balanța primăriei, nu fie încheiat contracte false. Deci, vă informez că 20 și ceva de ani a fost lacul și stă în vânt, nu a plătit arendă la nimeni și nu se plătea. Începând de anul trecut, de când s-a schimbat administrația publică locală, s-a început a încheie contracte de astea false. Au fost încheiat pe 25 de ani, fără plată, fără niciun bănut plată, așa au început a lucra cu alte variante. Deoarece este hotărârea judecății să fie la balansul primăriei, asta este în vigoare. Domnul Diacon, poate vă puteți expune. Vă puteți expune la întrebarea asta. Este, doamna juristă, eu am spus mei care e pregătită cum să face transmiterea asta de la stat la primărie și este legea care prevede anume modalitatea cum de transmis. Aici nu putem noi unilateral să facem. Putem, da, să facem un demers. Asta e bună. Nu-s problemă. Dar mai departe este procedura între guvern și primăria Costești. Eu am și o întrebare, dar cred că Vasile tot plătit. Lacul de teritoriul satului Costești, vodată la primărie, bilanța primăriei Costești, a fost ori nu? La bilanța primăriei Costești ieșe din bilanț la mine, dar numai așa cu grafaua stat. Care dai de arensat. Da. Și de când am venit eu și până în ziua de azi, este cu grafaua stat. Înseamnă că nu a fost niciodată la primărie. Da, fiindcă mulți spun că așa este statul și este APL-ul, administrarea publică locală. Adică este o diferență. Și iată cum sunt acele 71 de hectare de pădure, tot la stat. Râul Botnă la stat, Gheazul și drumurile centrale. Iată că astea sunt statului după darea mea de seamă, de când am venit și până în ziua de azi. Se expune eu, atât? Da. Pavamai. Acuș. Domnul consilier, domnul președinte, domnul primar. Eu aș dori ca domnul jurnalist, acum asemenea, cu camera și securitate și vorbește, să vadă satul și ne-au care dorește satul și ne nu. Nu când eram, când anul ăsta s-a aprins focul cea mai mare, ne-am dus să dăm drumul la oameni pe jolie dealului, eu și cărjolit, oamenii nu mai spus nimic, în afară de 200-300 kg, 200-300 kg porumbă și mai luat. Atunci au sărit, ne-am dus și au prins să ne filma. E ca cum a filmat să ne și lasă filmeze și pe domnul Șandrovski, că el bra la stat și pe cele.
și pe care să răspund, care să-și dea părere. Eu vreau să spun un lucru, dacă îmi permiți o minută. Fiecare sat are o comoară, are un fond, are o bogăție oarecare, care are un izvor mineral, care are o fabrică, care noi, satul Costești, suntem proslăviți cu unii, te duci la un doctor, te duci undeva, se pune în nas lac Costești. Aveți lac, e un pește, e așa. Toate cu oamenii sărași, câte unul nici nu gustat peștele din iară. Ăsta, în afară de acolo, sunt doi oameni străini care gustă peștele acela și mai fac acolo. Nu se pune problema, mă, ca să-l scoată pe cineva de lucru, ca să iei iazul. Se pune problema, mă, și noi trebuie să intrăm în istoria satului Costești, noi așa lucrul ăsta, ca să întoarcem asta, bogăția asta noastră, care avem să întoarcem la administrația publică locală, ca noi să putem administra și noi nu putem administra apele, rezervele astea noastre. Noi trebuie cineva de apele Moldovei să vină, să beie, să mănânce pe malul iar de acolo și să-i spui el cât apă trebuie să iau eu și ce să iau și când să o dau. Și când să o bag într-un loc, să o părjolit dealurile, ori nu poate o da înainte să o dau 1.000 de hectare de pământ, legume, 100 de hectare de legume, mai nu se poate o da 3-4 hectare. Și eu vreau să vă spun, problema asta era o bubă pentru satul Costești, eu prins la scoace și prins la Buhneanul, da? Dacă știți că am înțeles că domnul primar are și proces deschis de un dosar în tema asta, adică nu cu nimic nu am fost să ajut oamenii, pe un dosar, că vreau să dea domnul A. Eu vă rog frumos să vă gândiți bine, să vă gândiți la copiii voștri, la nepoții voștri. Asta a fost un pământ care și buneiul Sveta, știu, țara lui 10 hectare de pământ acolo. Bat fiecare de voie un pământ, s-a dat pământul cu Feljan, atunci s-a dat statului. Dar cine-i statul? Statul noi suntem, e primăria, statul. S-a dat, s-a făcut iazurile astea și s-a spus pentru acumularea apei să aveți rezerve de apă, să vă dați pământul, să vă hrăniți străiți. Au apărut niște filozofi aici, că în iazul Costești se crește atâta pește, că se rănește armata sovietică, armata Moldovei. Ei cresc 2-3 pești, să vedeți, nu știu care să-l ducă, de 100 de grame, de tot să văd și la unde al dat și al dau la zooparcuri, al dau la armata acolo. Dați-mi voie 2 minute, eu vă spun și chestia. Chestia e așa că noi trebuie să facem demersul ăsta, într-adevăr, să ne luptăm. Asta e o luptă foarte aprinsă. Aici nu de luptat cu doi piețini, acei de luptat cu niște monștri care au putere mare. Ca noi, într-adevăr, să trecem, să intrăm în istorie Consiliului ăsta coruptat pentru a trece la administrația publică locală. Mai departe, eu vă spun consecințele care să fie. Că nu să mai plătească 60.000 care îți plătesc. Voi nu știți situația. 60.000 arendă plătești 300 de hectare de pământ la apele Moldova și acelea la apele Moldova. Că aici poate să fie un administrator aici care să iei iarul ăsta cu 3, 400, 500.000 de lei pe an și tot iarăși pentru grădinițele astea, pentru școli, pentru drumuri. Voi apelați la primar, faceți drumuri de țară. Faceți, unde se face? Noi că trebuie să ne gândim la problemele astea. Trebuie să administrezi apele Moldovei cu bogăția satului Costești. Eu vă spun că asta e o întrebare foarte aprinsă. Apoi apele. Apele acum s-au făcut domnul Teaconu, eu nu vreau să-l critic așa tare, că n-au văzut că s-au format, s-au deschis problema asta cu revolta socială. Repede prin să facem niște șmecherii cu Andrei Jandrovski, au făcut hârtiile și la lor. De ce nu le-a făcut domnul Jandrovski până atunci, până s-o ars dealurile? Dacă n-ați văzut că s-a ridicat populația, v-ați dus rep și ați zis că e la 3 instanțe acolo, ați prins să da apa mea și apă o dați iară. Am ajuns în 46 cu foamea, dar de ciorbă la limit, ca mea să-ți dai Jandrovski și în Vodoia să-ți dai apă. Deși eu vă spun că trebuie trecut la primărie, ca primăria să administreze cu treburile astea, să pui ca o gospodărie comunală și în mare să dea apele este mai mult să ne doară pe noi rezerva asta apei decât cea la apele Moldovei, ori din altă parte, ori care mai sunt clienți aici. Eu vă rog frumos, gândiți-vă foarte bine pentru copiii voștri, alți sunteți aici. Mâine nepotele voastre trebuie să ocupe cu agricultura. Voi vedeți seșta asta, nu-i apa, ați trebuia să cape înainte, nu dat viile, livezele, nu dat, ați trebuia să apa asta păstrat
cum păstrau înainte focul, când erau cu triburile și ele păstrau focul, din neam în neam, așa trebuie păstrat, ia, uita, să fie acumulată apa, nu ți-i dată drumul prin tone și de astea, 100.000, 1.000 de tone dau de apă, cresc mai loc și dau drumul primăvara și o duc. O duc, dar apa și ea crește 1.000 de tone de cartofi, sau de pâine, sau de porumb, sau de altceva. Voi nu vă gândiți, vă duceți la o frigăruie acolo, la o bere, e bun. Fiți bun. Eu am propunere așa, că de pus întrebare, pentru ca Consiliul, și fiecare care votăm. Consiliul să voteze prima pas care noi îl facem, de a apela la guvern să ne se întoarcă ea, nu că ne se întoarcă, el nu e nostru, dar să ne se întoarcă și pe teritoriul satului Costești, să fie sat. La balanță, Mulțumim, domnul Vasile. Domnul Stimați consilieri, domnul primar, când s-a început democrația în Republica Moldova, s-a făcut legea privatizării. Și acolo a fost scris că se privatizează toate întreprinderile, eu știu, în afară de lacurile și pădurile care aparțin statului. Nu, eu am vedere din asta. De ce noi, nu știu, asta eu de acord cu domnul Pavălache, că sunt probleme mari. Dar legea este lege, că noi nu putem să luăm, să o administrăm noi, pentru că ei e la proprietatea statului. Asta e una. A doilea, eu sunt de acord că s-a făcut un cascad de iază. Cascadul 1, Costești, Rezeni, special pentru a face meliorații pe Valea Botnic. Da, noi suntem, pentru că lucrurile este iar special făcute. Și paralel cu asta s-a spus că cresc cineva pește. Păi dacă are posibilitate. De aceea eu socot că noi, da, noi am scris decizii, dar asta decizie trebuie, asta s-o scris, ei, guvernul, asta nu guvernul, dar Parlamentul trebuie să decide. Da, să decide Parlamentul, pentru că noi nu putem să reguli. De ce eu nu știu, ce mă ce să facem lucrul ăsta ea? Domnul consilier, eu, dacă îmi permiteți o întrebare, poate nu e chiar corect, dar să refer la dumitale și la domnul Șadru, la domnul Ursu. Matani, în fostul Consiliu, ai votat ca lacul satului Costești să rămâie la balanța primăriei? Nu țin minte. Eu țin hotărârea. Și atunci ați fost cu lac domnul Șandrovski și-o dat citit. Nu s-a s-o greșit legea. Matania acum ești împotrivă. Matania ești împotrivă ca să fie la balanța primăriei. Nu se potrivă. Eu sunt împotrivă să fie legea. Dacă nu fie legea, de jos nu vorbiți. Domnule primar, noi am votat atunci să nu fie reziliat contractul dintre primăria Costești și Sicula Costești. Dar n-am votat să nu se ducă iazul de la primăria Costești la apele Moldovei. Noi am votat de contractul care aveți dumneavoastră pe masă. Despre rezilierea contractului. A doua întrebare. Asociația Utilizatorilor de apă din satul Costești este formată din 2009. Dar nu e formată acum de 20. Dar nu se vorbește de asociație. Păi, dar de asociație mi-a spus că e formată ieri la alte. Mai departe. Vorbiți concret la ordinea de zi. Eu concret vorbesc. La ordinea de zi, eu vorbesc cu dumneavoastră. Și vă mai spun un lucru. Dacă dumneavoastră socotiți că o să primească legumărit toată matca asta, irigând din lacul Botna, amarne vă greșiți. Nu mă greșesc. Dacă noi nu facem reparația sau să schimbăm traseul ăsta care pentru irigare, nu facem nimic. Ca să-i dăm drumul la iaz și a scurga apa din iaz, pentru asta nu e ieșire de situație. Asta nu e ieșire de situație. Eu vă spun, aici trebuie făcută reparația traseului. Dacă vreți să avem asta. Nu doar replică. Pe râul Botna erau 4 ori 5 stanții care căceau apă, pompau apă, spun în lacul, în Andriana și Andrei Șadrovski, nu știu, în Andriana era lac, unde pompa din Botna, nu din stanția asta admetală. Dar nu erau lacurile astea de făcut peștișori, care am voie să duce apă atât la rezervă, le dăm apă la rezervă, acumulăm pentru 2 toane de malion, le dăm la rezervă. Și punem hrănim armata sovietică, nu trebuie să uităm că noi ne colocă în fiecare săptămână, dar nu o dată în 3 luni. Păi nici nu mai proale. Asta e altă problemă. Noi mai departe. Păi nu, eu am dat o propunere. De adresat la propunerea. O secundă. Domnul Loriță.
adevărat este o problemă foarte arzătoare. A fost și ședință de guvern pe această temă în legătură cu săcita de anul trecut. Nu este problemă, nu sunt întrebări, este problema, trebuie de rezolvat. Pe nimeni nu a interesat până în vremea de astăzi, până la această arșiță atât de aplică. Și se pune întrebarea în continuare cu irigarea. Asta nu e o problemă de discutat astăzi. Noi dorim ca, în continuare, să funcționeze acest lac, să poată folosi toată populația și tot care doresc să facă agricultură performantă cu irigație. Asta este problema ca să înaintăm către guvern, ca acest lac să revină acasă. Cine o să-l gestioneze în continuare? Când nu e nimeni nicăieri de acolo de unde se află el. Poate să se pună problema că acolo nu ajunge apă, că s-a făcut niște lucruri. Poate că trebuie desecat acest râu. De atâta dacă o să se punem problema asta să vină acasă, asta contează, să vină acasă. Aici, de mai departe, să se negocieze și dacă s-a format și un contract, să vină banii aici la administrația publică locală, să faci un drum, o grădiniță, o luminare stradală și normal lucrul ăsta. Adică să fie egal la egal aici, partenerul. Dacă îmi permite să mă expun și eu. Am impresie de parcă dumneavoastră ne vedeți că noi vrem să luăm lacul ăsta lui Gheorghe Vani sau la un agent economic sau așa mai departe. Întrebarea, practic, domnul Grigoriță, nu știu, eu parcă ne-a expus și gândurile și am vrut să spun că este poziția anumit în felul ăsta și eu. Că pur și simplu el să vie la în sat, să vie același contract care să încheie în baza lacului și mai departe să fie pentru primărie. Să vedeți un lucru, ia să vedeți, drumul face. Eu nu știu cât plătesc acei frigider. Eu nu vreau să zic că, dar uitați ce mașini mari încarcă ei cât un ușor care se duc la frigider acolo la Grigoriță, să lățește. Când vine mașini cu 30 și 40 de dolari care încarcă. Și ei, nu știu, dar aș trebui cumva să se formeze bugetul ăsta la noi. Nimeni nu vrea să iei lacul Gheorghe Vani sau cine mai sunt și acolo era. Pur și simplu el să devină în gestiunea primăriei. Și atât. Domnul președinte, să se, doamna jurist, să se refere și putem pentru demers. Rog să-i spune pe întrebarea și mai preferă. Da, la ordine de zi dumneavoastră trebuie să veți anexat așa un proiect de cerere, o variantă de demersului. E foarte simplu, am făcut așa, conform articolului 7 din legea cu privire la terenurile publice și delimitarea lor. Legea prevede? Da. Da, ca să vă citesc eu articolul 6, îi scrie așa. Terenurile din proprietatea publică a statului pot trece în proprietatea publică a administrației publice locale prin hotărâri de guvern cu acordul administrației publice locale. Deci, prin urmare, dați să concretizez. Acum noi nu trebuie să mergem înainte locomotive. Noi primul pas trebuie să-l facem cu înaintare de mersului din numele Consiliului, adică administrația publică locală. De acum, conform legii cu privire la petiționare, guvernul este dator să dea un răspuns și să inițiază procedura asta pro sau contra transmiterii în gestiunea noastră. În decursul procesului ăsta de negociere, de acum apar documente. Noi acum vorbim, avem pe masă numai documentele care au rămas și la primărie. Din punct de vedere juridic, noi trebuie să analizăm situația din două părți. Simbolul juridic e balanța. Noi am ascultat o parte de poveste, acum trebuie să ascultăm și partea opusă. Noi nu ca să luăm o decizie informată. Prin urmare, când o să ducă negocierile astea, cine știe, poate o să apar mai multe documente, rămâne azul ăsta la balanța statului sau la balanța primăriei. De acum nu ține de competența Consiliului. De acum se implică persoane specializate. Trebuie să vă atenționez. Chiar dacă trece, chiar dacă trece iazul la gestiunea primăriei, oricum persoanele sau organizații care solicită ape din iazul ăsta, pentru irigare sau pentru altceva, oricum ați trebui să facă asta în baza autorizației de folosire specială sau generală a și asta ultima vot. Cine pentru aceea să înaintăm în demers către guvern, rog să votați. Cine este contra? Cine s-a obținut? 2. 2 s-au obținut, restul 3. 3.